Așa, haide. Ioi. Tati cu patinele. Ia. Filmează-le. Așa. Astea sunt. Dacă nu știu cum se bagă. Și... Rachetă. Rachetă. Apoi o să încerc și eu. Și ca să știți, am umblat și cu ATV-ul aici, la care era să se spargă. Poți să faci gheata! Acum apoi o să vă arăt și vreau și eu să merg. Haide. Vrei să mergi și tu? Da, eu știu. Ia. Știu. Dar așa că eu trebuie să... Așa. Eu trebuie să mă apuc ca bebelușii. Păi nu, că bagă-ți ăsta în față. Să fie patina pe așa. Hai, gata. Așa, nu? Da, ia. Dar eu duc. Ce fricoasă e! Hai, mă, fricoasă! Eu nu duc că este de jos. Te suși tu, Dariu, pe ele? Păi dai tare, uite-te în față, nu în jos. Păi dai-te în vârf pe loc.